Există două adevăruri absolute când vorbim de căștile de motociclete. Siguranța unei căști nu este dată doar de omologarea sa și, al doilea, faptul că nu prea există pe pământul ăsta două cranii identice ca mărime. Poate doar când vorbim de gemeni, dar nici acolo nu sunt așa de sigur. Și hai să vă explic ce vreau să zic cu asta. În primul rând, în Uniunea Europeană, începând cu 2024, toate căștile de motor care se vând sunt obligate să aibă certificarea ECE 2206. Aceasta reprezintă siguranța pasivă, adică acea capacitate a căștii de a absorbi energia unui impact și de a ne salva viața. Dar la pol opus avem siguranța activă, adică confortul. Confortul cum îl definim? Toți acei factori care te ajută pe tine, riderul, să mergi cât mai bine și cât mai concentrat pe motor. Adică vorbim de vizibilitate periferică, vorbim de izolare fonică, vorbim de ventilație, toată partea asta, dar cel mai important e lipsa acelor hotspots sau puncte de presiune pe care le poți simți din cauza căștii în timpul mersului. Și aici intervine al doilea aspect de care v-am spuneam la început. Dacă nu există două capete identice, cum ne putem aștepta ca o cască de pe raft făcută standard, după o mărime standard, să se potrivească pentru toată lumea? E cam absurd, nu vi se pare și vouă? Pentru că mie da. Și cred că toți am pățit asta cel puțin o dată în viață. Îți iei o cască, o vezi în magazin, te îndrăgostești de ea, mergi cu ea acasă, o probezi, stai cu ea jumătate de oră în cap, îți vine perfect. Te sui pe motor și după o oră, două, poate 3 sau chiar 5 ore începe să te strângă, să simți puncte de presiune la tâmple, la obraj, poate chiar în vârful capului, cine știe ce. Și asta e una din cele mai nasoale senzații pe care poți să le ai la drum. Și din cauza asta, de-a lungul timpului, eu am tras concluzia că, cel puțin pentru mine, confortul e mai important decât siguranța. Pentru că v-am zis, siguranța, toate căștile au aceeași bază, pornim de la ECE 2206. Dar confortul diferă de la o cască la alta și vă influențează mult. Adică gândiți-vă logic, degeaba ai cea mai frumoasă cască din lume, degeaba ai cea mai sigură cască din lume, dacă ție silă să te sui pe motocicletă și să ieși, pentru că știi că după jumătate de oră de mers, casca aia nu o să-ți mai fie bună și tura nu va mai fi comodă. Tocmai de aceea, cei de la Shoei au introdus sistemul de Personal Fitting System, adică o modalitate de a-ți face interiorul căștii tale exact pe forma capului tău. Asta suntem la Motomus, care sunt printre primii din țară care au adus conceptul ăsta în România. Și alături de mine este Iști, consultant în vânzări aici, care ne va ajuta să trecem prin tot procesul ăsta de Personal Fitting System. De la măsurători, modificarea căștii, vom afla prețuri, vom afla durată și tot ce presupune acest proces. Salut, Iști, și mersi că ne-ai primit astăzi și mulțumim Motomus aici că ne-ați primit, că mi se pare o chestie super interesantă că poți să faci în 2026, poți să faci asta în România, să-ți personalizezi o cască după capul tău, mi se pare extrem de important. Salut, Alex! Bă, da, de la vremurile în care îți luai casca, indiferent de ce măsură era, pentru că erau puține căști pe piață, uite că am ajuns în momentul în care poți să-ți configurezi casca exact după forma capului tău, după placul tău, după preferințe și așa mai departe. Mulțumim că ai venit, mulțumim că faci acest serviciu minunat pentru urmăritori, pentru cei interesați și, de ce nu, și pentru viitorii motocicliști, nu? Da, pentru că, ți-am zis, mi se pare mind-blowing că am ajuns în situația asta în care poți să-ți faci, pentru că am pățit și cred că și tu ai pățit și 100%, ai auzit la clienți care să pățească. Îți iei o cască de pe raft, ți-e bună, showroom 10 minute, te duci acasă cu ea, stai 2 ore și după 2 ore parcă începe ceva să nu mai prinde la zona capului, la zona asta, partea asta de hotspot. Și am pățit prieteni care și-au luat cască după 2 ore de stat cu ea în casă, încă era bine și-au pățit pe motor după mai mult de 2 ore să înceapă să aibă hotspot. De aia mi se pare că e super valoros să poți face asta. Da, e una dintre chestiile care îți poate face drumul pe care ți-l ai plănuit, concediul, dintr-o plăcere într-un adevărat calvar. Aici aș mai scoate în evidență un aspect foarte, foarte important și aceea de a sta focusat la drum. Da. Adică e și ideea asta, nu doar confortul, că ok, trăim într-o lume în care confortul primează, ne place să fie totul perfect, să nu deranjeze nimic, dar e și vorba despre cât de mult te poți concentra pe mersul pe motor. Să începem treaba. Ești, ne spui un pic cum ajungem la Personal Fitting System. Da, cum să nu. Hai să pornim de la scenariul clasic, în care motociclist sau viitor motociclist își caută o cască, fie pentru că nu are una și e momentul să-și cumpere prima cască, fie are deja una care e veche sau care îl supără, îl deranjează și așa mai departe și ia decizia asta să-și caute o cască nouă și în urma consilierii ajungem la concluzia că
fie clientul dorește, marca Shoei sau încercând toate mărcile pe care le avem, Shoei rămâne cea mai potrivită variantă pentru el. Evident, trece peste ce stil de motor are, la ce o să folosească casca, adică determină modelul de cască, integrală, cu ochelari, fără ochelari, flip-up, adventure și așa mai departe. Procesul merge mai departe cum se întâmplă în mod normal. Clientul ia casca în cap, îi măsurăm circumferința capului și despre asta vreau să vorbim un pic mai târziu. Încearcă casca și realizează la un moment dat că parcă ceva nu e ok. Pentru că îi dăm un mic checklist clientului în momentul în care încearcă casca ce să urmărească. În momentul în care te uiți în față, să nu se vadă în vederea periferică partea superioară a căștii, adică să nu-ți coboare prea tare, să nu ai puncte de presiune despre cele pe care am vorbit mai devreme, pentru că alea îți distrug toată aventura, să nu fie mare casca și asta e o chestie importantă, mai ales din punct de vedere al siguranței. Și în urma întrebărilor constatăm anumite chestii și ajungem la concluzia că trebuie să obținem un fit mai bun, un fit mai perfect, un fit mai sigur, mai confortabil. Perfect. Are sens. Da. Așa că te invit și pe tine, acum cunoscându-te și știind ce motor ai, eu îți recomand modelul Neotec 3. Îl luăm în cap, fac eu un mic test, îmi mișc un pic, îmi spui tu un feedback micuț și atunci facem măsurăturile și ne dăm seama de ce avem nevoie. Perfect. Bine? Da, că super curios de cum e chestia asta, deci foarte excited să încep. Asta pentru mine? Da, este pentru tine. Poți să spui ce mărime porți la alte mărci? M sau L, de obicei M, dar au fost cazuri când tot așa din cauza punctelor de presiune trebuie să merg pe L. Așa. Pornim fără nicio măsurătură deocamdată, mergem pe scenariul clasic, luăm mărimea care ai mai avut-o deja sau preponderent la majoritatea căștilor și ne uităm checklist-ul, vedem feedback-ul tău și în funcție de asta îți luăm măsurăturile, introducem datele în sistemul PFS de la Shoei și pe urmă adaptăm casca să vedem dacă ne trebuie un L făcut mai mic sau M-ul trebuie să-l completăm în anumite zone și așa mai departe. Bine? Da. Te rog frumos. Bun. Putem vorbi? Da, liniștit. Așa, Alex. Hai să parcurgem scurt acest mic checklist. Vreau să-mi spui așa în general, care e prima impresie pe care o ai? Deci, vorbim de fit, da? Vorbim strict de fit. Așa. Da. Aici simt că mi-e bine, dar simt clar, deja am presiune în zona de vârf a capului. Aici simt că e prea mică, că ar fi loc de mai bine. Și parcă un pic aici, la obraj, în partea de sus. Ai o presiune oarecare. Da, exact. Ok, și hai să închidem acum casca, să vedem acum cum este. Ridică viziera ca să putem comunica. Da. Cred că s-a mai intensificat aici, așa? Da, un pic s-a mai intensificat aici, sus, clar, nu s-a schimbat nimic. Bun, clar. Fie avem nevoie să adaptăm M-ul ăsta într-o oarecare măsură, deși având presiunile în zona aceasta și zona asta e puțin probabil, asta înseamnă cel mai probabil că avem nevoie de un L pe care să-l facem un pic mai mic după capul tău. Bun, după cum ziceam, următorul lucru sau următorul pas pe care îl facem este să iau măsurăturile, imediat o să spun pe ce plan și așa mai departe, cum și ce vom măsura. Acelea le introducem în softul celor de la Shoei și el o să ne configureze exact mărimea de cască, cu ce padding-uri superioare sau ce padding-uri schimbate este necesar ca să obții un fit perfect, corect, sigur și așa mai departe. Bine? Deci nu știam că implică și o parte de software și digitală și asta, m-am gândit că e numai doar pe măsurători, nu știam că e un sistem așa cum... Păi ăștia algoritmi, îți dai seama, introduc acolo măsurătorile și el automat îmi generează ce trebuie schimbat, ce trebuie pus, ce trebuie luat, ce mărime de cască trebuie să folosim și așa mai departe. Sistemul propriu zis de la Shoei e dispozitivul acesta care, după cum vedem, este și calibrat, pentru că e plastic, mai sunt mișcări și așa mai departe și el ne ajută să măsurăm lungime și înălțime, deci pe plan orizontal și vertical. Da? Ok, te rog să stai drept, așa, simte-te ca și la frizer. Și trebuie să suc burta. Burta nu, dar pieptul poți să scoți. Așa, și atunci eu o să mă uit cât ne dă măsurătoarea.
Nu te strâng tare, așa? Nu. Deci simți acolo că e prezent. Exact. Ok, avem o lungime de 189 de milimetri. Așa. Punctăm aici în sistem. Acum facem și lățimea. Să vedem în spatele tău. Deci să-mi spui doar când a sosit momentul în care îți ating urechile. Asta e important, să ating ambele urechi. Le atingi. Le ating pe ambele, da? Da. Ok, lățimea. Acum nu mai atingi dreapta. Nu mai ating dreapta. Acum ating atingi iar. Așa. Te va ajuta mult în viața informația asta. Lățimea capului este 153 de milimetri. Nu, la fix cu am pe video. Să nu o uit. Poftim? La fix cu am pe video, dacă mai întreb informația asta, să nu o uit. Așa, și înălțimea capului, și asta Ok. te va ajuta foarte mult în contextul PFS-ului, da? Așa. Tot aceeași chestiuță. Să-mi confirm că îți ating urechile. Le atingi. Așa, și crește tu. Le atingi și ala. Se așează, da? Da. Avem 87 de milimetri. Ok, am introdus datele, apăsăm butonul magic, Ok. ție poți să-ți arăt cum Da. arăta. Și avem aici sugestiile de configurare. Ok. Avem clar și un S pe care ar trebui să-i schimbăm calota, spunem o calotă mai subțire, dar ideea este ca serviciul ăsta să facem cât mai repede pe Am loc, înțeles. știi? Calotele nu le avem de fiecare dată disponibile, ar trebui să-l comandăm, să mai chemăm Am clientul înțeles. odată. Și atunci avem cele două sugestii preferate sau favorite, EMU sau EMU, cu adăugările respective. Deci vreau să zic aici că nu putem să vă arătăm ce vedem, că softul e destul de confidențial, vă dați seama că e nou, tehnologia lor de show, dar vreau să zic eu, mi se pare foarte fain ce văd aici în față, pentru că văd exact toate variantele de căști care mi sunt propuse, îmi sunt subliniate mărimele care îmi sunt propuse și efectiv ce modificări ar fi necesare. E fain. Super mișto. Noi avem acum, de exemplu, selectat Neotec, dar pe măsură ce schimbăm ce modelul, el o să ne schimbe, pentru că calota interioară la căști diferă de la una la alta. Neotecul e un pic mai rotund spre oval. Am înțeles. NXR2, o cască interioară sport sau potrivită pentru naked-uri, sport, touring și așa mai departe, e mai rotunjică, știi? Și e super fain. De altfel, pentru cei care întreabă ce căști de la Shure se pot personaliza, dacă și asta e o informație importantă, nu doar cele de ultimă generație, adică GTR 3, Neotec 3, NXR2, viitorul Hornet, ci se pot configura, se pot personaliza și căști din generația anterioare. Super adică tare. căști care se fabricau, să zicem, și acum 10-8 ani. Mai devreme nu, dar cam ăsta e timpul la care putem să ne întoarcem înapoi. Ok, și o întrebare aici, dacă oamenii deja au casca, deci în principiu ăsta poate să vină să-și aplice personal fit sistemul ăsta? Să vină cu ea la voi și le modificați? Da, clar. Super tare, cu atât mai bine, pentru că având casca deja mai mult timp, ai un feedback mult mai ok, știi? Mult mai solid în ceea ce privește ce simți și așa mai departe. Ce e foarte important, cum el ne sugerează o mărime mai mare, o mărime mai mică, vom încerca mereu de la mai mic să configurăm cel mai mic să fie mai potrivit. Ok. Pentru că e și shell-ul, e și carcasa mai mică a căștii, știi? Da. Adică ar fi păcat. Absolut. Exact, ca tu care porți în general să porți acum o carcasă de el, greutate în plus, volum în plus. Și mai nou, lumea ține foarte mult și de aspect. Se uită în oglindă, ce cap mare am, știi? Și atunci, pornim de la scenariul ăsta, încercăm să ajustăm ăla mic, să fie potrivit. Dacă dăm fail, pentru că și asta se poate întâmpla, atunci facem din mai mare, mai mic. Pentru că e mai ușor, dar e un mic dezavantaj acolo. Da, absolut. Ok, Alex, dacă bine am reținut, aveai tu presiune în zona aceasta și în zona superioară. Ce înseamnă asta? Fie casca îți coboară prea mult, în momentul în care coboară mult, zona superioară a căștii, să zicem așa, creează o presiune mult prea mare asupra capului și totodată, coborând prea mult, tot așa, zona asta care e mai îngustă te deranjează exact aici în zona maxilarului. Și atunci, ce ne sugerează programul?
el ne sugerează să ridicăm un pic casca, adică să adăugăm, și o să arăt imediat și pe bureți ce înseamnă asta, să adăugăm niște material între capul tău și cască în zona aceasta. Automat casca se va ridica. Ok. Totodată ne sugerează programul să adăugăm niște peduri moi care să atompeze, știi, acea presiune aici în zona asta și atunci cel mai probabil vom obține fit-ul perfect. Bine, super. Obiectul muncii în cazul ăsta este evident casca pe care... Și am rămas la M, că cum am zis, e mai bine să începem de la mai mic la mai mare. Exact. Și avem aici mini-pedurile care în funcție de zona în care le punem au diferite forme, în funcție de interiorul căștii. O să desfac imediat și casca și o să vedem exact ce frumos se așează ele, da? Așadar, pentru public, pentru urmăritori, nu e o chestie de 5 minute. Ok. Adică e un sistem sau e un serviciu care poate să dureze și până la 2 ore. Am înțeles. Și pentru asta avem și programări pentru serviciul ăsta. Am înțeles. Să nu aglomerăm magazinul, să putem să ne ocupăm doar cu clientul, adică să fim profesioniști, pentru că asta ne interesează, ca să obținem, totuși dăm niște bănuți. Dăm niște bănuți pe casă, dăm niște bănuți și pe sistemul ăsta de personalizare și atunci trebuie să facem exact așa cum se cuvine. Corect. Am terminat așadar de pus tamponașele provizorii în cască. Ce te rog să iei în cap și să vedem feedback-ul tău. Bun, poate să fie unul bun, poate să fie unul rău. Am înțeles, am voie să zic ce vreau, adevărul. Poftim? Am voie să zic adevărul, da? Normal. Din start mi-a dispărut asta de aici. Simt un pic că îi mai puțin spațiu în zona asta, dar nu mai am presiunea care mă apasă. Exact aia ce ziceam. Deci dacă acum o simt, trebuie să o forțez de mână. Dar dacă casca stă normal și asta, da, asta din vârful capului mi-a dispărut și de aici o simt snag, că e pe forma feței, deci nu o să joace capul, ceea ce îmi doresc, să nu joace capul. Da, e mult mai bine, e clar. Așa, ca și așezare în cap, cum ziceam, e acel test în care privești în față, te uiți în gol și să te asiguri ca partea superioară a căștii să fie doar un pic acolo în vederea periferică. Da, așa. Adică să nu-ți coboare prea mult casca pe ochi. Cum e din punctul ăsta de vedere? Da, nu, exact așa cum zici, un pic văd aici buza, așa este ok. Văd jos, lateralele mici libere. Și dacă ții capul ferm și o să miști casca, după cum vedem, casca se mișcă cu tot cu obraj, adică nu alunecă pe față, ceea ce indică că avem un fit nu doar confortabil, ci și sigur. Exact. Pentru că efectiv casca stă pe cap. Super. Următorul pas care trebuie să-l facem sau care trebuie să urmăm, dar nu-l vom face și în situația ta, pentru că asta ne însemna să definitivăm acest proces și anume să luăm pedurile definitive care le vom lipi efectiv pe interiorul căștii. Lumea întreabă și o face pe bună dreptate dacă nu cumva se dezlipesc aceste peduri după ce le-am pus pe interiorul căștii. Ei, răspunsul este negativ, nu se dezlipesc ele, pentru că e un adeziv foarte tare, deci rezistă la spălare, rezistă la... să întreb. Deci pot să-mi spăl în continuare bureții din cască după o zi de 40 de grade? Fără nicio problemă. Să-mi pierd astea. Evident, respectând recomandările fiecărui producător. Adică să speli la temperatură nici prea mare, nici prea mică, să eviți să folosești agenți de curățare foarte agresivi. Cel mai bun exemplu sau ce practic eu mă uit în baie, caut cel mai scump șampon sau cel mai scump agent de spălare a iubitei mele, ăla știu că dacă e scump nu-i prea tare, știi? Și îl folosesc pe ăla. Sau șampon de bebeluș sau orice soluție care să nu facă multă spună. Asta e important pentru că
majoritatea elementelor, dacă te uiți și padul ăsta e făcută dintr-o spumă oarecare și atunci spuma detergentului sau agentului pe care îl folosim să nu se impregneze, știi, aici, pentru că așa când se va usca o să devină tare, se va strica, își va pierde flexibilitatea, o să devină ori prea tare, ori prea soft, se va desface și așa mai departe. Bun, și dacă zici acum că mă duc acasă să mai probez 2-3 ore, dacă îmi dau seama că după 2-3 ore încă mi-apare un punct de presiune, încă ceva inconfortabil apare, pot să vin cu ea, se mai poate modifica sau e gata? Da, totul se poate modifica, totul se poate remedia. Ce este important este să prezinți sau să-ți amintești clar, știi? Exact. Sau efectiv să-ți notezi, știi? Exact. După 3 ore de purtat am simțit presiune sau a reapărut presiunea în zona X. După o zi întreagă de mers a apărut o zonă X cu presiune mare sau, de ce nu, a apărut o zonă goală în anumită locație, știi? O să avem un mic cost extra, pentru că cel mai probabil va trebui să luăm un alt calapod, dar vom face, cum să nu, din nou această personalizare. Perfect. Deci tragem până în ultima secundă ca să iasă fit-ul perfect. Da, așa e normal, nu? Da, și again, confortul e pe primul loc și pentru mine chestia asta, că degeaba e cea mai șmecheră cască din lume dacă nu poți să o porți, că te strânge, te doare, te supără, Da, perfect. Super. În concluzie, ce-a rămas? Timpul, am zis că ne-a luat aproximativ 2 ore, am văzut care e procesul. Ce ne-a rămas acum? Prețul. Hai să vorbim de aia. Prețul, subiectul cel mai sensibil. Cel mai sensibil, da. Dar nu când vine vorba de pasiune, nu? Exact. Și cea mai scumpă pasiune, una dintre cele mai scumpe pasiuni. Atunci nu mai e un aspect așa sensibil. Costul poate să difere de la o situație la alta. Ca și cost standard, să zicem, personalizarea propriu-zisă, ca și serviciu, este între 125 și 250 de lei. Okay. De ce e intervalul ăsta? Pentru că sunt 2 scenarii. Scenariul în care clientul își achiziționează pe monument casca, știi? Atunci, evident, costul înjumătățim, adică de acolo e 125 de lei, iar în cazul în care clientul are deja casca, motociclistul vine cu casca lui, cumpărată de altundeva sau cumpărată de la noi și a trecut timp, atunci costul ar fi undeva la 250 de lei. Ok. Probabil își pune publicul sau oamenii își pun întrebarea, ok, dacă e un sistem făcut de ei ca să cumperi căștile lor, deși intenția nu tocmai asta e, dar e mai puțin important, de ce implică totuși un cost? Costul ăsta e pentru timpul ăla pe care îl alocăm pentru investiții, pentru că cursul a costat destul de mulți bănuți, sistemul de măsurare. Adică nu mi se pare că trebuie să argumentăm. E investiții, clar, e investiții în materiale și investiții de timp și aia nu. Eu zic că e unul rezonabil, adică un detailing auto e 600 de lei, 1000 de lei. Când vine vorba de siguranța și de confortul tău, eu zic că e un cost. Pe asta e faza, că dai 250 de lei pe 5 sau 7 ani de confort, știi? Cât ai de gând să ții casca asta. Doamne ferește, poate și mai mult, dar preferabil că nu țineți căștile 15 ani de zile, dar nu. Împarți costul ăsta de 250 de lei pe perioada asta de timp, care atunci mi se pare că e nesemnificativ. Exact, 1 leu pe o lună. Da, exact. Și poate să mai crească un pic. Asta dacă în urma măsurătorilor constatăm că trebuie schimbată efectiv buretele interiorul la căștii, chick pad-ul, calota și așa mai departe. Acelea în mod normal le avem pe stoc. O calotă e undeva la 350 de lei, dar iar revin, e o chestie de siguranță, o chestie de confort pe care merită să o facem. Asta mai ales în contextul în care, dacă ți amintești, am mers pe scenariu, alegem carcasa mai mică, știi? Da. Alegi carcasa mai mică, atunci faci un compromis financiar, să zicem așa, schimbăm calota cu una mai subțire, cu 4 mm, cu 3 mm și așa mai departe. Super tare, mersi încă o dată, ești. Voi sper că vi s-a părut util și că ați învățat ceva astăzi, să știți că aveți opțiunea asta, să vă faceți o cască Shoei la comandă pe mărimea și forma capului și a craniului vostru.
Deci sper că informația asta vă e utilă și rămâneți cu ea după clipul de astăzi. Care ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Care nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare să lăsați și o abonare. Puteți să lăsați un like, puteți să dați un share către prietenii voștri, puteți să lăsați un comentariu să-mi spuneți că sigur găsiți voi ceva ce am făcut noi greșit astăzi și voi să știți mai bine să ne explicați în comentarii. Dar nu contează. Lăsați-mi un comentariu bun, rău și după aia să filtreze prin ele. Și dacă aveți un buton de hype, nu uitați să dați și un hype și până data viitoare, nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și știi, asfalt uscat să avem. Asemenea. Asfalt uscat, guys. Ciao!